Salutări! E bine, vreau să vă spun pentru că... nu, l-am deja. Vreau să vă spun, acesta va fi un canal de jocuri. Nu știu dacă o să fie și pentru un fel de asta, cum se numește... vloguri, poate, dar eu nu cred pentru că eu nu prea fac vloguri. Și cred că acest canal va fi numai pentru jocuri, mai mult Minecraft Pocket Edition, and then, yeah. Haideți să jucăm niște Minecraft Pocket. Wait, what? What? No way. This is not go. But cannot. Why is he doing that? No way. Fuck this, dude. Dacă vă uitați voi de aici, ce se întâmplă? Că i-am scris hey, vedeți? Oh, am greșit aici asta. Oh fuck, nu trebuia să vedeți aia. Nici asta. Acum. Really? Vedeți? Dacă aici scrie hey, mai am unul cu hello, ce se va întâmpla? Aici cu hello nu merge, dar ce se va întâmpla aici? Bine, hai pe game mode 0 / game mode survival / game mode 0. No! Game mode 0, abia acum. Bine, suntem pe game mode creativ. Nu ne trebuie ceva ce noi am uitat. Dacă tot suntem aici, să ne luăm un pat. Și dacă tot suntem așa aici, să ne luăm un tarnacop de diamond. And then / game survival. And then 3, 2, 1. As you can see, there's nothing in there. But what is this now? Hey. And then over here I have not good to make. This is not go, but this is go. But acolo am făcut cu sticky piston, dar aici am făcut cu piston normale, și nu o mai tragem în jos. Da, haideți să intrăm pe o lume nouă, ne facem la o lume de survival. Ei bine, o să fac un cum se numească lumea? Assassin's Creed World. Assassin's Creed World. Nu, fără cheat-uri. Then play. Nu pun niciunde să sper pentru că o să-mi dă crash. Să spargem niște trei. Bă, da, e sigur că nu cu tehnologie. Bine, dacă o să vină prietenul meu la mine, o să joc cu el Minecraft Pocket Edition. Și filmez, normal. Vedeți că am un lag de mare lume. E alfa.
Ați văzut și voi, nu? Ce facem aici? Să mai este nichelet. Că mi-e frică, că dacă am căzut acum mai este mort. Ui! Acest alt tren, fără probleme. Dar o le-am iar dacă vreți facecam, spuneți-mi. Eu facecam nu o să fac. Cea mai bună idee să faci facecam-ul, pentru că nu-mi place facecam pătrat. Nu-mi place facecam rotund. Și ăla e foarte greu să faci. Asta a fost bună pentru o casă. E bine, eu nu știu să o construiesc așa bine casă, stai. Fovul eu trebuie să-l am mai... ăla e bun, e full. Another junk. 10. Dacă pun 14 îmi dă crash la fel așa. Acum asta e. Merge mult mai bine. Avem și sugar cane. Mamă, ce bun e venit pentru mine. O să tai și acest copac, nu-mi place, dar... Vreți mai întâi să ne facem... Stau un crafting table. Scuzați-mă. All done. Ca să mai fac un test. Nu bol, am făcut bol fără să vreau. Deja am ajuns la Petra. Stipească doar 3. Da. Power. All done. O să fac și niște videouri de Mortal Kombat X Mobile și dacă vreți voi, eu fac mare plăcere. Mamă, ce ok. No problem. Stați pic. Da, am acesta la full. Am 23, hai să facem lucrurile. Haide. Încoace.
De ce vorbesc așa ușor? Nu știu. Ok. Să ne punem... Hai să mai tăiem niște... Nu ne trebuie asta de lemn. Și am făcut o grămadă de lemn. Când eu... Și apoi... Și aia e. Am făcut de asta. Să punem 1, 2, 3, 4. Punem toate astea aici. La... Melecăș. Dacă am intrat pe asta. Hai să intrăm pe Minecraft normal. Oh, fuck, 10 minute. Mai fac încă 2 minute și apoi termin. Încă 2 minute, că e 11. Assassin's Creed World. Ok. Punem astea. Bolurile, că nu știu ce le-am făcut. Arțul, asta. Ăștia 3, ăștia 2. Lopata, n-am nevoie, țac, țac. Pun tot înăuntru și după iau ce-mi trebuie. Acum îmi trebuie. Ia stați că mă întorc înapoi. Am încercat să văd dacă la ăla îi trebuie apte, dar nu-i trebuie nimic. Da. Sorry, dar n-am ce face. Slash. Set. Set lock. Set lock. Deci invers. Slash. Set lock. Full. None. Furnace. Pentru că da, frate. Atât, nu pentru un furnace. Asta e tot. Și asta să-l tai, nu pasă, doar să-l tai. Nu văd mai nimic. Sigur că dacă eu acum asta aici, da, n-am găsit nimic. Fuck that. De unde am stone? Deci ăsta e cobblestone slab. On the side. Dar de unde am stone? Deci ăla se consideră stone. E? Așa îl facem.
Hold on. Hai la Lidl, manu. Un pic. Am revenit. Am fost până știți voi unde. Haideți să punem. Să punem ce trebuie. De ce nu încape unul aici? What? Brother. What? Oricum trebuie să le dau pe toate jos. Am pus numai așa la troll. Că doar ce căutam cu niște stone slab-uri aici. Și avem 23, 24. Facem așa. Mă faci să nu știe nimeni. Mă distrez. Leave me alone. Bă, da. Da, îmi trebuie repede. Doar un stick. Ce mai e aici? Să vede diamond. Op, bag repede tot ce ai aici. Bag câte-o. Dă-te-mă. Bagă-mă tot ce ai aici, repede, că dacă mori aia îi. E bine, hai să ne setăm spawn point aici, că nu vreau să mor. Slash spawn point. Ok, revenim aici. Oh shit, villager. Come on. Come on. Oh boy. Nici o carne? What? Le mâncă și noi cu dizomb. Dizomb alăi. Oh, n-avem noi. A, reușit. Mai avem aici două. Care hai să punem aici două. What the fuck, dude? Ok. Mai trebuie repede niște copaci. O să-l tăiem acum pe ăsta. Apple. Give me that apple. Oh shit, a creeper. Hello, my brother creeper. Carper. Hello, my brother creeper. Don't explode. My brother, don't explode. Oh, I don't get it already. Boy.
Dă-te încolo din lag, fratele meu. Să de aici, nu știu, dar ies cum. Nice. Ce Davis. What the fuck, dude? Oh. Așa acum ar trebui să pare pentru că nu mai văd niciun lemn în el, da. Dispare. Fă! Fii încoace, fă! Mănâncă. Trebuie să spart toate astea. O să le arunc în lavă când nu mai bine. Întrebare e, unde găsesc eu lavă? Sorry. Slash give unu, doi, trei, coală. De asta e. Slash give aron pe coal. Stai. 64 coal. Coal underscore block. Avem coal. But now can make open stick. Scuzați, da, asta, dar mai taceți, fratele meu. Nice. 20.
Now I can go to mine. Da, știu că e cheat și ce pui mei vrea să-ți fac? What? Am găsit... Cum ăsta era de aici, leu? Întrebarea mea este, cum n-am văzut aeron de acolo? Hai că de acolo să mai bine. Am găsit și coul. Yay! Mm, 30 de minute? What? How do I do that? Ok. Să fac ceva mai șmecher. Cum fac un youtuber mari. Adică... Cam a fost pentru acest episod. Mamei! Dă-i repede, bă! După fac prea mult și nu-mi place. Hai mă cu FOV-ul meu. Bum! Cam a fost cu aceste... Cam a fost cu acest episod, dragilor. Acest
Aici a fost Assassin's Creed și v-am pupat. Pa, pa! Pa, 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 pa. Tschüss!